Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi vom face un nou tutorial în care o să te învăț cum să deschizi și să închizi un iPhone. O să te învăț asta nu înainte să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel, să bifezi opțiunea toate. Dacă ești pentru prima dată când faci contact cu un iPhone și ai trecut de la Android la iOS, astăzi o să te învăț acest clip, cum să închizi și să deschizi telefonul tău. În momentul de față, cum bine vedeți și dumneavoastră în imagini, telefonul nostru este deschis. Pentru a-l opri, vom folosi butonul de power din partea dreaptă și butonul de volum din partea stângă de jos, da? După cum bine vedeți și dumneavoastră, avem în imagini un buton roșu. Glisăm acel buton roșu de sus din partea dreaptă înspre partea stângă, da? Cum bine vedeți, în momentul de față, iPhone-ul nostru se închide. Pentru a deschide iPhone-ul nostru, apăsați butonul din partea dreaptă. Țineți apăsat până se deschide, până apare acel măr, da? Măr de la Apple. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi!